Da, să știi, Petrică, că de multe ori Paștele Blăjinilor a ajuns să fie și Paștele comercianților, care profită și ei de tradiție. E tradiție. Ce cuvânt încăpător! Ar spune chiar așa, elastic. Bucurați-vă, prieteni, că Petru Hadârcă este al nostru. Încă. Deși în ultimul deceniu a trecut prutul ca să-și valorifice talentul, îl putem vedea și pe acasă, din când în când. Își iubește țara, își iubește spectatorii și tot atât de mult se simte legat de scenă. Dulci sunt amintirile din timpurile când mai mult juca decât monta. Așa că moda diferită stârnește nu numai interese, dar și confuzie și chiar zăpăceală. Așa încât nu mai știi ce să faci ca să ne merești bine. Petrică Hadârcă, îl cunosc de elev, a venit la mine acasă, la Chișinău și, mă rog, cu niște colegi vechi de-ai mei învățători, adică profesorii lui, și zice, uite, ți-am adus Vitaliu un băiat și ia ascultă-l, ce poate face el? Și la început să-mi recite o fabulă și azi el o cunoaște. Atâta sinceritate era încât m-a zguduit și m-am gândit, Vitalie, nici tu nu poți să o citești așa. Prețuiește viața așa cum este. Uneori mai simplă, ca la tot omul, alteori mai dură. Frumoasă, însă. Susține artistul este atunci când știi să te bucuri de ea la justa evaluare. Să te bucuri de emoțiile pozitive, frumoase care ți le dau cei din jur. Să te bucuri de familie, de copiii tăi. fericit este cel care își trăiește viața cu sufletul, vocația și responsabilitatea necesară unei existențe de calitate, deși nu întotdeauna și nu toate își urmează cursul precum e voia omului. Un principiu uman de care ține cont și Petru Hadârcă, că de principiile de creație au grijă cei cu pâinea și cuțitul. E un om cu har și nu știu de ce aici la noi în Moldova, la Chișinău, nu știu cum nu prea răzbate. Da, a făcut un spectacol la Teatrul Cehov, da, acum montează la Teatrul Național, dar el merită să fie angajat într-un teatru, el merită să aibă un teatru, el merită mai mult decât are. Dar știți, acesta e și păcatul oamenilor talentați. Oamenii talentați trebuie să ajutați și susținuți, fiindcă cei fără de har răzbat singuri. Singur în fața greutăților. Să fie oare ăsta destinul artiștilor? Bună dimineața, domnule Hadârcă, ne bucurăm că ați acceptat invitația noastră la o cafea. Bună dimineața și eu vă mulțumesc din suflet pentru invitații și nu puteam să nu accept într-o echipă atât de frumoasă. Mulțumim frumos. Să înțelegem că petreceți mai mult timp în Chișinău acum decât la București. Păi depinde, cu proiectele, cu repetițiile sunt acasă și mă bucur și eu de căldura sufletului din familie, mă bucur de să fiu alături de cei dragi și totodată sunt în repetiții la Teatrul Național pentru o comedie muzicală 12 scaune, iar paralel lucrez la alt proiect, la un spectacol radiofonic pe care urmează să-l realizez la București în luna mai, despre Gavril Vatamaniuc, cel care a fost un luptător anticomunist în perioada comunistă în Bucovina, în munții Bucovini. Familia mai întâi și apoi creația sau invers? Familia mai întâi și apoi creația. Sigur că creația, scena, altarul scenei, ecranul, televiziunea, microfonul sunt pâinea de existență și a sufletului. Dar toate astea nu poți să le realizezi dacă nu ești cu gândul la familie, la cei dragi, nu te gândești și ce vei aduce acasă, ce vei pune pe masă a doua zi pentru familie. De la ei pornești. O dimineață în familia dumneavoastră? Cine face cafeaua? Depinde. Cine e primul la bucătărie, acela o face. Povestiți-ne despre familia dumneavoastră, pentru că nu prea vorbiți în emisiuni televizate, iar noi o să profităm de acest lucru. Familia
E un lucru sfânt. Știm că aveți 2 băieți frumoși. Da, bine, mă bucur să aud un compliment de la o domnișoară inteligentă și frumoasă. Mulțumesc frumos. Păi da, ei sunt sufletul și adrenalina pentru zi cu zi, pentru familie, pentru mine, atunci când văd că sunt sănătoși, sunt bucuroși, sunt voioși, sunt plini, energici de viață, atunci pentru mine există loc de creație, există loc pentru a naviga, a zbura în spectacole, în imprimări, înregistrări, în filme. Din punct de vedere a unui părinte, puteți învăța de la copii? Bineînțeles, încă multe și chiar mă bucur faptul ăsta și mă bucur, ascund în adâncul sufletului și nu redau pe față bucuria că, uite, am și eu de la copilul meu de a învăța. Și Aveți grijă că vă aud. nu-i nimic, că ei dorm la o oră matinală, așa că nu o să mă aud. Copii frumoși înseamnă o mamă frumoasă. Vorba vine, vorba lui Caragiale. Sunt și eu om. Dorințele grațioasei mele, prietene, dar prietena în cazul de dat este consoarta, este iubita mea, sunt pentru mine porunci la care mă supun cu atât mai bucuros cu cât văd că prietena mea nu abuzează niciodată de influența ce știe bine că exercită asupra. Sigur că totul e făcut o relație de sentiment, de frumusețea sufletului ascuns, care încerci să nu prea pui în prim plan. O păstrezi pentru secretul comunicării, secretul sufletului tău interior. Știm că vă place creația lui Caragiale. Mai este viu spiritul lui? Bineînțeles, dai și te crucești când vezi atâtea show-uri politice, am în vedere, atunci când vezi de la tribună, de la diferite tribune, când se dau în spectacole politicienii noștri și îi vezi, îi recunoști în Cațavenci, îi recunoști în Dandanache, în Trahanache și zici, mamă, cât de bun profet a fost Caragiale și cât de actual este și în zilele noastre. Pentru o dispoziție bună telespectatorilor noștri, spuneți-ne ceva din creația lui Tănase. În țara asta, țara pâinii, să aibă pâine până și câinii. Guvernul nostru ne obligă să avem o zi de mămăligă. Lor ce le pasă cum e traiul, scumpiră trenul și troleul, scumpiră tot la cataramă. Și când înjuri pe șleau de mamă, ei, ce că eu fac pe nebună? Pe viața asta măi bădie firar, mama ei să fie, nu poți mă oricum o dregi, 2 capite să legi. Mulțumim frumos. Și eu vă ce mulțumesc. vă enervează în comportamentul oamenilor în ziua de astăzi? Cum învățăm să ne suportăm defectele? Păi, cum învățăm? În primul rând să nu uităm ce am învățat în cei 7 ani de acasă. Pentru că la bază, pentru toată viața, cred că în caracterul omului asta se simte și se vede. Chiar dacă întâlnești o persoană străină în stradă, după comportament, după felul cum comunică, îți dai seama de cei 7 ani de acasă pe care îi are sau i-au cam lipsit. Ce ați transmis dumneavoastră prin cei 7 ani de acasă copiilor dumneavoastră? Sau cel puțin ce ați vrea să moștenească din ce ați moștenit dumneavoastră de la părinții dumneavoastră? Păi tot ceea ce este bun, tot ceea ce este luminos și aș vrea să aud de faptele lor numai de vorbe bune, vorbe frumoase. Și atunci înseamnă că am reușit să le transmit acel moment din copilărie pe care l-am cunoscut și eu și cu care am crescut și încerc de multe ori să le aduc aminte și să le povestesc. De fapt, acum sunt niște povești, amintiri din copilăria lui taică, zicând. Cum a fost copilăria dumneavoastră?
Eu cred că a fost o copilărie foarte frumoasă și foarte... Am fost un copil fericit crescând într-o familie frumoasă, cu părinți cu suflet mare, cu străbunei, cu bunei, cu bunici pe care îi visez câteodată acum la vârsta asta și comunic cu ei și mi-amintesc de acele frumoase momente, mai ales când erau duminicile și în familie, era o sărbătoare aparte, era o lecție de educație, o lecție de bun comportament în societate, așa cum era educat în familie, de la faptul de la bună dimineața, cum ne-am salutat noi, așa a început și copilăria. Și urmează, cred că, și pentru întreaga viață. Ce nu mai e la fel? Păi, Ne-am transformat în consumatori? Ne-am transformat, nu știu, la un moment dat, din cauza luptei pentru a supraviețui, pentru a exista, omul se confruntă cu multe probleme și câteodată emoțiile negative prevalează. Și cred că din momentul ăsta, din punctul ăsta de vedere, aici s-ar cere ceva de revenit la cei 7 ani de acasă. Care sunt reperele spirituale, morale, culturale de la care nu vă abateți? Păi, în primul rând, n-am să mă abat așa cum familia mea este cel mai scump ce poate exista pe lume. Pe plan 2, altarul scenei, acolo unde de fiecare dată când pășesc primul pas în scenă, îl pășesc cu respect și încerc să păstrez acea verticalitate și acel mesaj pe care am să-l pronunț din scenă cu responsabilitate și cu profesionalism. Ați depus o muncă enormă pentru cariera dumneavoastră sau nu știu dacă e bine să zic așa, ce vă doriți să mai faceți, să mai realizați în plan creativ? Multe doresc. De fiecare dată când încep un proiect, încep a-l studia mai întâi de toate. Încep să învăț și eu ceva de la ceea ce am de gând să montez, am de gând să joc, am de gând să construiesc un personaj sau un spectacol. De fiecare dată sunt un foarte bun elev, ascultător cu gândurile care mă frământă pe mine și încerc să-i hipnotizez și pe ceilalți care acceptă să mă urmeze în proiect și construim acel spectacol, acel mesaj pe care într-un final ne bucurăm împreună de aplauzele spectatorilor. Un gând bun pentru o zi bună telespectatorilor noștri. Păi sănătate, fericire și lumina soarelui de dimineață să-i încălzească pe toată ziua. Eu vă mulțumesc că ați acceptat invitația noastră. Ne bucurăm că sunteți aici, vă mai așteptăm. Ne sunteți drag. Și eu vă mulțumesc și voi îmi sunteți dragi mie. Vă mulțumim, iar noi vă așteptăm mâine la aceeași oră. La revedere!